Ai terminat de acuar, gata? Da, unde la cuare? Ah. Ăla se murește. Faci și la Du-te în gură să te fut de țigan. Nu-și mic pula. Și n-are Eu ușor, mă, era glacială, știi? Ce mi-a... Ah, gracia cu trompiera e. L-a mercat tot de ecranele, uite produsele. Mă, și negrit așa aici. Țavă, țavă. Ia pune el cu pasă mai. Da, pierei. Acum, dar nu aia, a dat o pape pe nas. Aia, Roxana. Întoarce-o așa, Da, slabă, la coș. Fac nas? Da, că nu știu care e slab. Acolo nu se bagă, s-a sărit. Încolo nu. Stiemi. Eu. Ai fost la Tregai? Trebuie să strigai am plecat la asta. Am chiar snat. Bine, le ești pula, dar care așa? Da, băi, ești care o săritură asta. A zis și pe mă, e roata să vârși, că faci și... Eu pierzi motorul, nu mai... Forțează. Forțează tare. Când era cu